Salutare, prieteni, și bine ați venit! Astăzi avem în teste o mașină cu totul și cu totul specială. Pentru început, o să vă arăt cheia. O recunoașteți? Da, este un Porsche. Dar ce Porsche? E bine, dacă nu v-ați dat seama din titlu, este Porsche Macan S Diesel V6 de 3 litri. O mașină care are nevoie de doar 6 secunde pentru a ajunge de la 0 la 100 de km pe oră. La fel cât avea nevoie un Ferrari de prin anii 80, dacă nu mă înșel eu. Astăzi, un diesel face acești timpi. Să vedem despre ce este vorba. E bine, în sfârșit suntem și în locul în care abia așteptam să fiu, și anume la volanul lui Porsche Macan, și Doamne, ce experiență este! În primul și în primul rând, poziția la condus. Poziția la condus care are o clară tentă sportivă, pentru că scaunul merge foarte, foarte jos, exact ca la un Porsche 911. Chiar dacă acesta este un SUV compact și de obicei SUV-urile au o poziție la condus un pic mai înaltă. Dar nu, Porsche ține să ne reamintească de ADN-ul sportiv până și în acest Porsche Macan, care are un motor diesel de 3 litri V6. Să vorbim de motor. Nu sunt foarte mulți acei care sunt fani ai motoarelor diesel atunci când vine vorba de performanță. Dar acest motor, după cum spuneam, dezvoltă 258 de cai putere. Toți acești cai sunt puși pe drum prin intermediul acestei cutii dublu ambreiaj în 7 rapoarte. Acum suntem în modul confort. Suspensia este în modul confort și noi avem, atenție, suspensia pneumatică, foarte confortabilă acum, nu e nicio problemă, conducem foarte, foarte relaxat. Dar haideți să apăsăm vreo 2-3 butoane. Aici, butonul Sport. Imediat ce l-am apăsat, turațiile au crescut, deși eu nu am accelerat mai tare. Și acum punem suspensia în modul Sport și mutăm levierul de viteze în modul manual. Și acum putem folosi clapetele pentru a schimba vitezele. Și Doamne, ce experiență este! Pentru că aceste clapete sunt dintr-un oțel inoxidabil care se simte atât de bine la mână și parcă te îmbie să conduci cât mai sportiv cu putință. Ok, acum suntem în modul Sport. Schimbăm singur vitezele prin padele. Și haideți să vedem niște curbe după ce trecem de Toyota aceasta. Ok. Am auzit turbina? Cum stă în curbe! Ok. Gata, haideți să ne oprim pentru că deja e cam ilegal. Ce facem? Haideți să vorbim puțin despre butoanele de pe consola centrală. Pentru început, avem butonul Sport. Știm cu toții ce face acesta. Cel care setează suspensia, duritatea suspensiei. Avem butonul ce coboară garda la sol și ESP Off. De cealaltă parte, avem Start Stop Off, Lane Assist și butonul de Off-Road. În acest mod, mașina ridică puțin suspensia și pornește un fel de reductor electronic pentru a ajuta mașina atunci când este în condiții de off-road. Căldură în scaune și, de aici în sus, controale pentru climatizare. Acum să vorbim puțin și despre sistemul de infotainment. În cazul nostru, acum suntem în Map. Domnișoara tocmai ne-a spus că navigația nu este activă. Aici lângă, pe tabul navigație, putem introduce o adresă nouă. După cum puteți vedea, noi aici avem controle și pentru telefon, doar că dacă apăsăm pe Phone, scrie Phone Not Available. De ce? Pentru că mașina noastră nu are extra opțiunea Bluetooth. Tabul Media, aici putem selecta diferitele inputuri, cum ar fi auxiliar 3,5, jukebox, adică hardul mașinii, CD și radio AM/FM. Pe radio putem intra foarte repede și de aici, de pe tuner. De asemenea, tot de aici putem controla, din tabul Sound, diferitele setări ale sistemului audio. În cazul nostru,
sistemul audio este Bose, dar este extra opțiune. Tot aici, la tabul Car, putem vedea diferite informații despre mașină și despre ultimele noastre călătorii. Și aici avem și un tab opțiuni care poate fi folosit pe orice meniu în parte. Spre exemplu, opțiunile hărților, opțiunile navigației și așa mai departe. Un sistem foarte ușor de folosit și are și touchscreen. Acum haideți să vedem cum stă treaba și cu locurile din spate. Ei bine, aici, surprinzător, e destul de mult loc. La picioare, la cap, e destul de mult loc. Doar că aceasta e o banchetă pentru 3 persoane, iar a treia persoană, cea care stă în mijloc, va trebui să stea, după ce trece de acest tunel de transmisie destul de înalt, va trebui să stea cu un picior într-o parte și cu un picior în cealaltă. Nu e foarte confortabil, mai ales la drumuri lungi, dar merge un Porsche până la urmă. Acum să vorbim și despre factorul practicalitate. Ei bine, portbagajul, care se deschide de aici. După cum puteți vedea, e destul de încăpător. Este un portbagaj de 500 de litri. Acum, nu e mare brânză, dar avem o funcție interesantă. Aici există un buton care coboară și ridică întreg spatele mașinii pentru a te ajuta să încarci obiecte mai grele. Portbagajul se închide foarte ușor, tot de la un buton. Acum, mă duc să mai conduc puțin. Ei bine, prieteni, acum, pentru a avea și voi experiența Porsche, un POV, să vedeți și voi ce simte un om atunci când conduce un Porsche. Intrăm în mașină și ne așezăm la volan. Avem cheia aici, apăsăm pedala de frână, aici în stânga avem cheia, am pus contactul. Acum mașina a pornit, vedeți, ceasurile sunt foarte clare, cu acel turometru mare în mijloc. Punem mașina în drive și conducem. Acum suntem în modul standard, nu suntem în modul sport, dar putem intra un pic și în modul sport. Apăsând acest buton, turația deja a crescut. Punem suspensia în sport și eu zic să deschidem și trapa. Și acum să ne jucăm puțin cu macanul pe aceste drumuri. Ei bine, prieteni, distracția cu Macan S, din păcate, s-a terminat. Acum că am ajuns și la sfârșitul review-ului, haideți să vă zic și prețul. Mașina noastră, cu suspensia pneumatică, cu pachetul pentru fumători și cu toate opționalele, costă 89.000 de euro. 90.000 de euro, ce mai la stânga-dreapta. Dar pentru ce mașină cumperi, eu cred că este un preț nu rezonabil, dar corect. Și atenție, dacă vă hotărâți într-adevăr să vă cumpărați această mașină, nu vă zgârciți și cumpărați și extra opțiunea suspensie pneumatică. Pentru că suspensia pe aer este incredibil de confortabilă în oraș și atunci când o pui în modul sport, te servește așa cum te aștepți, chiar dacă e o mașină destul de mare. Prieteni, dacă v-a plăcut review-ul nostru, dați-ne un like.
Dacă nu, e un buton și pentru asta. Și dacă vreți să mai vedeți și alte review-uri ale altor mașini de familie sau, cum e aceasta, sportivă, atunci abonați-vă. Până atunci ne vedem pe Blog Auto.